Bulă și cu tasul să chinuia să dea o gaură cu porul mașina în perete. Și dădeau și nu prea reușeau să dea. Și la un moment dat se împinge mai tare așa și să scapă buriu pe partea cealaltă. Iese buriu pe perete, tu în partea cealaltă la vecinul. Și când colo se aude de la vecinul, a țipat. Acum tasul ce și ia du-te mă repede bulă până acolo la vecinul, vezi de ce a țipat ăla, ce s-a întâmplat. Se întoarce bulă plâns tot plângând. Aoleu, tată, ce s-a întâmplat? Și că păi când am dat noi gaură a intrat burghiu pe partea elaltă la vecinul și a intrat burghiu în cur. Și că așa mă și dă-l dracusele că tu nu țineai la vecinul, de ce plângi? Păi da, a intrat pe în cur și ești pe în pulă și când ești pe în pulă ia gaură și lui mama doi dinți. Și așa ca bonus să vă mai zic încă unul. De obicei spuneam un singur banc pe videoclip, dar ăsta a fost mai scurt. Era bulă la școală și spune profesoara: copii, acum la întoarcere din vacanță, spuneți fiecare câte o întâmplare de la voi din familie. Ce s-a întâmplat în familia voastră în vacanța asta a noastră de iarnă? Spune fiecare copil câte o povestire frumoasă. Acolo vine rândul lui Bulă. Bulă zice: păi eu nu prea am ce să vă povestesc, doamna profesoară, că la mine în familie nu se întâmplă mare lucru așa, nu prea am ce să vă zic. Și că nu știu, Bulă, zice ceva, orice, o întâmplare oarecare. Și păi ce să vă zic, într-o zi s-a trezit tata de dimineață și a plecat la pădure să taie niște lemne și când a dat cu toporul într-un pom, i-a sărit o așchie direct în pulă. Profesoara zice: aoleu, Bulă, nu așa, spune și tu mai pe ocolite, spune și tu mai frumos. Bine, doamna profesoară, zice Bulă. Păi s-a trezit tata într-o dimineață, s-a spălat pe ochi, s-a îmbrăcat frumos, s-a plecat în parc, a plecat în pădure, a mers el prin pădure, a mers, la un moment dat a găsit un pom. S-a apucat, el a dat cu toporul un pom acolo, a dat, la un moment dat a sărit o așchie. L-a ocolit, direct în pulă l-a nimerit. Hai vă pup, dacă v-a plăcut, dați acolo cu like-ul.